I-am pus și brațul ăsta aici, acum. Hai să vedem dacă îl mai ridică pe domnul Dragon. Ia să-l prindem noi aici. Hai să dăm asta mai jos, ia să vedem. Așa. Ia vină aici. Ce-i scăpat, mă, de aici? Așa. Și celălalt, unde te-ai dus, mă? Ia să vedem. Așa. Hai să vedem. Ia să mă dau mai în spate. Așa, țin cu stânga. Așa. O, ca lumea, mă! Ca lumea, mă! Are și asta ceva 400-500 de grame. Așa. Așa. Ia să-l vedem așa de lateral. Acum ridicăm brațul. Băi, e nemaipomenit, mă, măcarul asta. E bine. Trebuie să iau așa toată. E nemaipomenit. Foarte mulțumit. Are forță. Are forță. Așa.